Salutare! În acest video îți voi arăta pașii simpli cum să obții cele mai bune coduri și vouchere de reducere la Zalando pentru a salva ceva bani, așadar să începem. Apropo, poți să urmezi acest proces și de pe telefon, nu neapărat doar de pe calculator. Primul pas este să ne ducem pe Google și să scriem Zalando cod reducere, după care trebuie să căutăm un site numit couponvoucher.ro. În cazul meu este primul în lista de căutări, deci vom da click pe el. Pe acest site am găsit de obicei unele dintre cele mai bune coduri și vouchere de reducere pentru Zalando, care chiar funcționează, deci îl recomand și după cum se poate vedea, în momentul actual avem 4 oferte și coduri de reduceri pentru Zalando. Iar acum, de exemplu, dacă vrem să folosim acest cod de reducere de 15% la articolele selecționate pe Zalando, trebuie să dăm click aici unde scrie vezi codul și este colorat în roz. După ce se încarcă, după cum se poate vedea, fereastra cu codul nostru de reducere a apărut, se numește an 2024, putem să dăm click pe copiază și odată ce am dat click pe copiază, acum putem să îl încercăm pe site-ul zalando.ro. Vreau să menționez că acesta nu este doar singurul cod de reducere, după cum se poate vedea, mai avem aici și încă 3 coduri de reducere. Acum hai să-ți arăt încă o metodă cum să găsești și mai multe coduri de reducere pentru Zalando. Trebuie să ne ducem înapoi pe pagina noastră principală de Google, unde am căutat Zalando cod de reducere și următorul site pe care îl căutăm se numește dealspot.ro și vom da click pe el. După ce s-a încărcat, după cum se poate vedea, și aici vom găsi ceva coduri de reduceri și vouchere de reducere pentru Zalando. Dacă, de exemplu, vrem un voucher promo de 50 de lei la comenzi online, putem să dăm click pe vezi oferta aici și îl putem încerca pe zalando.ro. Dacă, de exemplu, vrem 35% reducere la încălțămintea pentru femei, putem da click aici pe vezi oferta și așa mai departe. Aici vom găsi ceva coduri de reducere, putem să le încercăm să vedem dacă funcționează. Și cam asta a fost. Mulțumesc pentru vizionare, iar dacă acest video te-a ajutat, te rog să te abonezi la canalul meu. Mulțumesc și pe data viitoare!